Hei, sunt Tia și în episodul acesta vom vorbi despre ceva ce a bântuit efectiv internetul în ultimele zile, și anume Kylie Jenner Challenge. Ok, să luăm cu începutul. Dacă nu știți cine e Kylie Jenner, ceea ce e prea puțin probabil, practic nici nu contează cine e ea, pentru că mai mult sau mai puțin a devenit faimoasă pentru buzele ei, care înainte nici nu existau, și apoi deodată s-au mărit. Și acum, aparent, tot internetul vrea să aibă buzele ca Kylie Jenner. Ok, deci faza e că tipa asta și-a pus acid în buze și deodată au devenit super mari și super faine, cum și-ar dori toată lumea să le aibă. Problema este că poate acele buze vin bine doar pe ea, știi? Adică, măi, e cam nașpa să vezi unul cu buzele mai mari decât fața, zic și eu. Așa că în ultimele 2 săptămâni, tot ce am văzut pe net a fost hashtag Kylie Jenner Challenge, în care oamenii efectiv își pun un borcan, un pahar de șat și efectiv trag din paharul ăla, sperând că o să le se mărească buzele. Faza e că chestia asta chiar s-a întâmplat și chiar funcționează, doar că ceea ce mulți probabil nu știau e că buzele alea pot să rămână așa pentru o perioadă destul de lungă de timp și rezultatele sunt devastatoare. Adică, ok, să zicem, mai încoși pe față, îl maschezi și tu pui machiaj, dar buzele alea cum faci? Adică nu ieși din casă sau... Eu mă referem la ăștia care ieșesc de obicei. Ideea e că ai putea să rămâi cu buzele alea chiar foarte mult timp, gen 2-3 săptămâni sau mai mult, nu știu, e ce am citit și eu. Șansele ca rezultatul final să-ți placă sunt de 0,00001%. Așa că dacă nu vrei să arăți ca o rață timp de 3 săptămâni, ai face bine să nu faci chestia asta. Și dacă ai făcut-o, baftă. Și normal, pentru că majoritatea care au dat click pe video ăsta se așteptau ca eu să fac Kylie Jenner Challenge, am să o fac aici pentru voi, în premieră, deci promit că n-am mai făcut-o până acum și sper să nu iasă nașpa, dar ce nu fac eu pentru voi. Mi-e frică! Ok, mi-e frică să fac mai mult de atât, deja arăt ca un clown. Ca un clown în călduri, să ne exagerăm. Nu, mi-e frică să stau mai mult, sincer, deci sincer. Nu pot, nu pot. Da. Îmi pare rău dacă v-am dezamăgit, dar... Uite, ca să nu ziceți că... E, nu e același lucru. Deci faptul că mi-am făcut o chestie asta merită niște abonați, așa că du-te, abonați-te. Deci dacă ți-a plăcut clipul ăsta, nu uita să dai like, share și subscribe și noi ne vedem marți. Pa!